Copilul de aur și formația de aur. Let's go! Mai mama mea, mangă-mă! Mai una, două, trei și... Cel mai mult, dar în sport toată România și Europa. What you know about rolling down in the deep? What you know about rolling down in the deep? San Francisco! When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Urmează și Nino Sensei, ucigașul de clarinetiști, fratele meu. Zguduia planeta Ninele! Perfect, Ninele! Urmează și regele planetei, Mihaița Ciocoi. Hai, regele meu! Urmează și finul meu, Adi Ghioțel. Bagă percuția, finule, să lanseze toată România și Europa. Și acum bagă introducerea, perfecțiunea lui copilul de aur și alu Mădăvasi. Să dăm